Salut, bine am găsit la un nou joc pe canal, se numește Drive My Health și e vorba despre un joc în care tu ești un pilot și trebuie să ai grijă la cap să nu fii lovit. Și să nu uităm pe prietenul meu, Vinat. Și astăzi vom juca noi doi, player vs player. Ce joc este foarte frumușel, dar extrem de enervant. Te enervează la culme, îți vine să spargi. E vechi, rău joc. Nu e vechi, dar enervant rău de tot. Se bagă update-uri multe în jocul ăsta și e foarte distractiv. Bă, nu s-a blocat. Nu mă, trebuie să intru și eu și de-aia. Deci așteaptă un pic. L-am jucat de mult. Aici. Dar tot avem mașinile de pe trecute. Hai, din o dată. Ce mai are? Nu știu. Te rog, Cred că versiunile diferite, dar nu cred. Gata. Nu m-au dat. Așteaptă un pic că te duci pe tine acum. Nu văd. Dacă te bagă și pe tine, cred. Nu văd nimic. Nu știu. Ar te-a băgat și pe tine, dar în timp. Nu puteți. What the fuck, plutesc pe lavă cu rechinul? Nu știam. What the fuck, nu știam că poți să mergi pe lavă cu rechinul. Pleacă. Nu știam că poți să plutești cu rechinul sau cu barca, hai. Hai, da mă, te creștere. Te creștere, te creștere. Hai de capul meu. Bă-ți mai bun ca tine, băi. Ulu. Hai, bă, firea aia. Ce naiba faci? Bă, și mie nu vine. Nu asta. Oh, fuck, acum nu mai pot să luăm. Că da cu capul de piatră aia. În sus. Este ca să una tractor, bă. Ia, uite-te, bă. Și mi-a dat mie. Oh, mi-a venit aia în cap mie. LOL. Ia, e proastă mașina. Stau tu bine. Ce uite și tu? Uite, mă, te Bă, n-a s-a întâmplat asta, mă. Stai tu gamer? Nu Yes. e stabil. Te-a bătut pelicanul. Dacă... Oh, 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 Crăciun fericit tuturor. Merry Christmas. Bă, fuck. Este, mă, am Nu, câștigat. reclame. Hai, mai jucăm o rundă. Și sper să-mi dea și... Hai, mă, dai. Nu, Nici n-ai dat tu. Oh, fuck, ce mașină mi-a dat mie. nu văd nimic. Stai tu gamer? Cea mai tare mașină din joc e asta. Eu uite, mă, l-am bătut cu mașina. Cea mai proastă mașină din joc era aia. N-ai bine. Hai, gata. Stai, mă, nici nu vedeam. Ești tu? Probleme de ochi? Nu, Probleme la ochi. de copiat aici asta. Nu, te rog. Rechinul robotic. Așteaptă și tu puțin să-mi paneze și mă. Yeah. Uite, ce făcut, mă? Nu se vede nimic, da. Și... Stai tu gamer? Nu. Ce sorry, mă, ce sorry? Sorry, dar nu ești pregătit. Cum adică? Nu ești pregătit de găsește? Vaci! Nu! Yeah, ți-am luat! Uite cum se vede imaginea, sus la mine pe filmare. Bine, mă uit. Ce picior, nu. Dacă ți vede bine? Nu! N-am făcut nimic. N-a fost eu, n-am făcut nimic. De ce crezi că a fost eu? Nu. Tractorul. Nu, las, nu cu scobitoarea. Cea mai lungă mașină din joc, scobitoarea, băieți. Pe nu atâta. Nu bine să Asta am primit-o nouă. lasă-mă! Cu căruța, vecine, nu cu căruța. Este, mă! Nu, da, ce fluieră ăștia pe stadion. Cine? Eu nu porni. Wow, asta am eu. Și eu am arena asta. Eu nu porni cu asta. Da, uite cea mai tare mașină de-a Asta mea. nu porni. N-am pornit, ai murit deja. Yeah. Se vede bine acum? Yeah.
Nu, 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 nu. Pe bune, frate. Pe bune. Nu, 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 nu. Ne scufundăm. Sultan Titanic. Dar ți-ți dăm câinele ăla mereu. Mie nu-și părut. Ți-a venit artificial în cap. N-am putut să fac. Nu pot să eviți artificiale. Știi să bag reclame într-una? 2, 1, 5. Bă, ia niște ceai de la mine. Hai, du-te naibii, eu cu ceainicul ăla și tu cu camionul ăla. Hai, da, cu talent. Nu, nu, nu. Scuze-mă. De ce? Mașini. Așteaptă și tu să mi se facă imagine. Dacă ești bine? Hai, da, cu talent. Bă, rechinul, vezi cum ești și cum ești tu, mă. E vina ta! Hai, da la tăiere! Mergem să tăiem astăzi un cal. Drrrr, murdu! Stai un pic, măi, stai un pic, piua! Stop! Un pic! Gata, începe din nou. What the fuck? Eu am protecție la cap. Tu puteți și eu aveam protecție. Cea mai tare echipă, boss. Hai, da, cu talent. S-a spamat? Nu știu. Uite, că bine cu netul. Uleu! Vulcan! Vulcan! Ieri, cine câștigă mereu. Hai, da, vecine, mergem la plimbare. Mi-a dat crostele în cap. Era să zic ceva și nu... Hai, da, cu talent. Așteaptă, omule! Uite-ți eu și cu sân. Dă piciorul. Uite, merg cu dubița. Nu. Chinul meu a intrat la apă. Ce pana mea e ăsta? Ce pana? Subjugare! Invocare! Pe bune, frate, am bătut cu o mașină atât de nașpa. Hai, da, cu talent. Eu n-am făcut nimic. N-am mașină. Ce nob! Ce? Și îmi vine să-i jur rău de tot și nu... Haide, bă! Și nu vreau să mă vedeți când mă jur. Poate să te audă că nu te vede. Hai, da, cu talent. Cine spune? Ți-ai pus de aia? Nu de emisiunea, nu mă enervam. Vreau să urc cu pom. Pe bune, mă. N-am făcut nimic, dar bine spămat. Hai din nou. Tu s-a spamat? Eu n-am făcut nimic. Reclamele astea cum poți. Ce oameni, uite, nici nu spun. Nici nu m-a spamat ce. Ce fac? S-a blocat. Și mie. Fă ceva, ieși. Nu pici de pauză. Și am revenit, hai să jucăm câteva runde pe arenele astea. Ui, nota, avem niște probleme, se pare că se termină bateria. Nu e bine. Bine, am avut problemă cu joculețul ăsta. Nu știu. Da, Cine să mai jucă? noi ne-am jucat chiar acum. Dar e destul de enervant jocul ăsta. Păi da. De ce? Blochează repede. Vă recomand să nu-l deschideți. Da. Și mai ales dacă aveți probleme cu nervul, vă spun 100%. No, don't. No. Vedeți, mă, și voi ce hacker bulangii sunt în jocul ăsta. Deci nici nu l-am atins pe tipul ăla. Deci nu pe clasic. Ce?
de capul meu cum i-am luat pe ăla. L-am dat pe ăla jos din ambulanță și i-a tras un glonț și l-a aruncat tocmai sus. Uite un mini-bot dintre ăla care am fost eu. Smile face. Mi-a de aici. Bă, ce simplu e. Easy peasy, squeaky cheesy. Numai când joci pe arene dintre alea cu 2 ăștia, nu e simplu. Ia uitați cu ce e ușor aici. Nu auzi nimic. Ce? Și hai să închidem această zi. Mulțumesc pentru vizionare cu efectul master. La revedere!